specialist în fonduri europene, am avut o discuție la Bruxelles. În mare parte știe despre activitatea noastră pe care am reușit să o atunci și privind accesul la fondurile europene. Am reușit să o conving să vină să vadă și Turda și să cunoască aici experiența la fața locului din accesul la fondurile europene și să ne transmită unele informații care să ne fie folositoare în vederea continuării accesului la fondurile europene și rezolvării problemelor investiționale de care avem nevoie și cu care ne confruntăm. Noi ne aflăm la sfârșitul unui an și calendaristic, dar și un an bugetar, zic eu, foarte bun pentru comunitatea urbană a Iași și de asemenea pentru municipalitatea turdeană. Din ceea ce vă vom prezenta de viață în ultimii ani, am reușit toate domeniile posibile să accesăm fonduri europene și rezultatele se cunosc. De asemenea, singurul nostru gând care trebuie să existe și cred că și a dumneavoastră sunteți în asentimentul meu, să continuăm această muncă și să găsim soluțiile cele mai potrivite, astfel încât perioada 2013-2020 să fie perioada cea mai bună de acces la fondurile europene, dar de asemenea perioada în care să ne rezolvăm problemele de finanțare pe aceste proceduri europene. Après la présentation que j'ai pu voir sur tous les projets qui ont été financés par l'Europe, după prezentarea tuturor proiectelor pe care le-ați realizat în fondurile europene, je ne peux que les féliciter pour la complexité de ces projets. nu pot decât să vă felicit pentru complexitatea acestora. Il faut savoir que, en ce qui concerne les fonds structurels européens, Trebuie să știți că în ceea ce privește fondurile structurale europene, la Roumanie bénéficie de quasiment 19 milliards d'euros. România beneficiază de aproximativ 19 miliarde de euro. Pour des projets visant à aménager et développer le territoire. Acestea sunt destinate proiectelor de amenajare și de dezvoltare a teritoriului. Et on peut sans aucun souci dire que les projets qui ont été jusque-là menés par la commune de Turda correspondent à ces objectifs européens. Putem să spunem fără nicio urmă teritorială că proiectele realizate până acum de primăria Turda corespund 100% acestor obiective europene. Et que les projets qui sont à l'heure actuelle encore en réflexion, en préparation, iar proiectele care sunt încă în curs și în pregătire continuent à être dans les objectifs des projets européens et donc, à mon sens, n'auront pas beaucoup de problèmes pour trouver des financements européens. Toate aceste proiecte în pregătire continuă să se înscrie în obiectivele europene și, după părerea mea, nu vedem nicio problemă în obținerea finanțării. Alors, on m'a demandé de vous parler un petit peu de l'expérience française des fonds structurels. Mi s-a cerut să vă vorbesc puțin despre experiența din Franța cu fondurile structurale. Le fait est qu'on est sur deux types de projets potentiels complètement différents. Avem două tipuri de proiecte potențiale complet diferite. Mais de ce que je vois, la ville de Turda est beaucoup mieux positionnée sur les fonds européens que certaines municipalités françaises. Dar, din ceea ce văd, orașul Turda este mult mai bine poziționat pentru a lua cu fondurile europene decât multe alte municipalități din Franța, dat fiind faptul că fiecare guvern va adapta obținerea acestor fonduri la funcționarea sa administrativă. Alors, il est vrai qu'on dit souvent que les projets cofinancés par les fonds structurels sont longs et difficiles. Se spune de multe ori că proiectele cofinanțate din fonduri structurale sunt lungi și dificile. Et il faut attendre parfois plusieurs mois pour obtenir le remboursement. Și că trebuie să așteptăm de multe ori câteva luni bune pentru a obține rambursare. Alors, je ne sais pas si ça va vous rassurer, mais sachez que pour les projets français, on rencontre les mêmes difficultés. Nu știu dacă acest lucru vă ajută, dar trebuie să vă spun că și pentru proiectele franceze întâlnim aceleași dificultăți. On m'a demandé de vous donner un exemple de projet. Am fost rugată să dau un exemplu de proiect. Alors, je vais vous parler d'un projet sur lequel je suis en train de travailler à l'heure actuelle depuis presque un an. Așa că vă voi vorbi despre un proiect pe care lucrez în momentul de față, deja de un an de zile. Donc,
projet concerne une petite ville de 1000 habitants. Acest proiect se referă la un orășel de 1000 de locuitori et qui veut en fait réhabiliter les berges du fleuve pour développer l'attractivité touristique de la ville. Acest proiect implică reabilitarea malurilor râului pentru a crește atractivitatea turistică a orașului. Pour information, ça fait déjà plus d'un an que moi je travaille avec cette municipalité sur le projet. Deja eu cred că mai bine de un an cu această primărie pe respectivul proiect. Et qu'on va devoir attendre encore au moins 6 à 8 mois avant de faire la demande officielle de financement. Dar trebuie să așteptăm în continuare încă 6 sau 8 luni pentru a face cererea oficială de finanțare. En fait, on va attendre que les autres acteurs du territoire valident et accompagnent également le projet. Trebuie să așteptăm ca ceilalți actori din teritoriu să ne valideze și să ne sprijine proiectul. Mais je pense que c'est la même chose ici. Dar cred că același lucru se întâmplă și aici. À l'heure actuelle, on a plus de la moitié de la programmation des fonds européens. La ora actuală, mai mult de jumătate din programarea fondurilor europene. Et tout l'enjeu pour la commune, c'est d'arriver à se positionner et à mettre en place le projet avant la fin de la programmation des fonds qui est prévue en 2013. Mai mult de jumătate din programarea fondurilor europene a fost făcută, iar programarea pentru aceste proiecte este să primească restul de fonduri până la sfârșitul perioadei de programare financiară pe 2013. Donc en fait maintenant, tout l'objet est de pouvoir se mobiliser maintenant pour pouvoir utiliser ces fonds. Așa că obiectivul este acela de mobilizare imediată pentru a putea primi respectivele fonduri. Parce que ce qu'il faut savoir, c'est que peu importe le pays dans lequel vous vous trouvez, ceea ce trebuie să știți este că nu contează foarte mult țara din care proveniți sau care si les fonds structurels européens ne sont pas utilisés, dacă fondurile structurale europene nu sunt utilizate, ils vont être perdus en fait pour l'État membre en question. Acestea vor fi pierdute pentru statul membru în cauză. En fait, ce sur quoi il va falloir que vous soyez très réactifs, ça va être tout simplement d'identifier les projets qui sont éligibles au niveau des fonds européens. Vous connaissez les programmes des fonds structurels. Ceea ce este foarte important este să identificați proiectele care sunt eligibile la nivel european și cunoașteți programul fondurilor structurale. Et de vous positionner dans les 2 années à venir pour justement obtenir ces fonds européens et consommer ces fonds structurels européens qui risquent d'être perdus s'ils ne sont pas utilisés. Iar în următorii 2 ani trebuie să faceți astfel încât să absorbiți aceste fonduri europene care vor fi pierdute dacă nu vor fi utilizate. Et puis, je veux juste essayer de vous rassurer par rapport à la prochaine programmation des fonds. Aș vrea să vă vorbesc și despre următoarea programare financiară. Tout simplement que là, 2007-2013, c'est la première période où le gouvernement gère ces fonds européens. Întreaga 2007-2013 a fost prima perioadă în care guvernul a gestionat aceste fonduri europene. Et si vous voulez, c'est une sorte, enfin, tout ce sur quoi nous avons travaillé pendant cette programmation va leur servir pour mettre en place la prochaine programmation et peut-être être plus efficace dans la mise en œuvre des programmes. Și toate aspectele pe care s-a lucrat în prima perioadă vor fi mai apoi utilizate și pe baza acestora se va face programarea financiară următoare, care se dorește și mai dificil. Alors, c'est vrai que là, on a parlé beaucoup des fonds structurels. Este adevărat că am vorbit mult despre fondurile structurale. Ce qu'il faut savoir, c'est qu'il existe également d'autres financements européens sur lesquels n'importe quel porteur de projet peut se positionner. Dar trebuie să știți că există și alte tipuri de fonduri europene pe care le poate obține orice persoană care prezintă un proiect. Alors, on a vu avec le projet Ceramica, cu proiectul Ceramica, on a vu avec le projet Ceramica qu'il y avait du financement via un programme qui s'appelle Interreg. Am observat în cadrul acestui proiect că existau finanțări printr-un program care se numește Interreg. Alors, ce programme Interreg, concrètement, on considère comme un fonds structurel. Acest program Interreg este considerat ca un fond structural. À la différence que vous devez élaborer un projet avec des partenaires européens, cu deosebirea că trebuie să elaborați un proiect cu parteneri europeni. Contrairement, je dirais, aux autres fonds structurels sur lesquels vous avez l'habitude de vous positionner. Iar acest lucru nu se întâmplă în cazul celorlalte fonduri structurale pe care vă poziționați în mod normal.